Padre, Domn ce ai făcut, Popă. padre? Dar domne, acolo e popa. Da, noi avem vedeni aici. Padre, ce ai pățit? Padre, let me help you. Padre, ajută-l colegul. Padre, Domne, n-aveți, nu puteți, nu știți să faceți de-astea de Padre. resuscitare. padre, hai sus, padre. Faceți de-astea de resuscitare dacă puteți. Domnul padre, ce faci? domne, e acolo. Domne, e Maicuța. acolo. Vă doare capul, domnul, tăceți. Domnul Popă. Domnul părinte, pot să vă plătesc timbrea și datorile față de biserică? Unde fugi, Popă? Stați, domne, Domnul, vă plătesc aici datoriile față de Sfânta Biserică? Da. Aoleu. Cât face? Cât doriți dumneavoastră? Haideți în pala mea, Popă. Pentru biserică! Pentru biserică. Măcar de pot să mă spui jos, rog frumos. 2 secunde că vă băgăm aici în spate. nu-l băgați pe domnul popa. Opa. Domne, lăsați-l pe Opa, popa. l-am luat pe Popă. Bă, lăsați L-am luat pe popa. Popă. Lăsați pop. Hai, colegul, dă-i. Dă la cimitir, colegul, la groapa aia frumoasă. La unica groapă. Stai să-i dau schemă lui fraierul ăla. Dă-i la mui. Haideți să mă și la mormântare. Las că să vă facem acum o mormântare pe domnul Popă. Dar sper că nu mie. Nu mai vedem? Aoleu. Hai, repede, repede, dai. Unde-i fraierul ăla? Dai. Pac. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Colegul, du-te tu Duh. în groapă, repede! Doamne, ești cu pistolul. Ești cu pistolul. Dacă nu stați pe loc, îl omor pe Popă. Mamă, Stați nu pe l-am loc. arăs pe popă. Nu m-am omorât. Uitați, domne, a venit și acest domn Vezi că am este cuțit. pentru... Aoleu. Mamă, are cuțit, a plecat. Vezi că am ceva mai mare. Aoleu. Mă lăsați să plec? Dă-i drum. Am treabă cu Popa. Lăsați-mă, vă rog frumos. Avem treabă cu tine, Popo. Ce treabă aveți? Colegul, ai de ăla care se pune pe armă să nu se audă? Cum se numește? Da, ăla. Dăm și mie un de ăla. Da, așa, zici să plece ăsta că Nu, dacă vreți, îi cânt Bă! îi cânt la mormântare, la popă, Bine. că la mormântare. Puta, nu, vă Ai rog, carte nu. de rugăciuni? Ce să am? Ar trebui să am. Cântă. Hai, Popă! Bine ești cuvântă, Doamne, învață-ne pe noi în dreptările tale. Sau Tatălui și Fiului, acum și Sfântului Duh. Amin. Vecii vecilor. Amin. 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 Doamne, binecuvântează acest popă care prin fapta și omisiunea lui a păcătuit uitându-se la bucile unei femei. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Veșnica pomenire, veșnica pomenire, veșnica pomenire. Popă, zi-mi ultimele tale cuvinte. Al omorâți? Stai să-i arunc roba. Aoleu. Poți să-l omorâ și eu? Da. Dați-vă la 3. Fiți atenți, la 3 tragem toți. 1. Stai. Imediat, stați așa. Popă, soarta ți-a fost decisă, ai păcătuit. Dacă ai păcătuit, Popă. Rea în vecii vecilor, Haideți, amin. chiar vă cunosc. 3, 2, 1. Dă-i, bă! Doamne, miluiește acest popă al păcătuit. Aoleu! Oi. Șarpi! Bă, popă, Salut, salut. Salut. Bă, pupă, salut. Mersi. Ceva genul mersi. Ururea și în vecii vecilor, amin.